Bună dimineața, ce frumoasă e viața! Astăzi, un nou episod. Unde? Pe YouTube, pe canalul meu, La Drum cu Tea. Despre ce? Despre obiectivele turistice din Tenerife. Partea a doua. L-am făcut în 3 părți pentru că era prea lung. Partea întâi am postat-o zilele trecute, dacă n-ați văzut-o, căutați-o. Astăzi, partea a doua. Partea a treia urmează zilele viitoare. Vă anunț când am să le postez. Dar până atunci, haideți să vedeți niște locuri spectaculoase din Tenerife. Unde? Pe La Drum cu Tea. O zi cu soare, ca de fiecare dată, v-am pupat. Ne vedem live cât de curând. Și urmăriți contul. Vin cu multe lucruri noi și faine. La revedere! Ne vedem!